Anvelopa este un ansamblu complex format din mai multe elemente, la fabricare utilizându-se o mare varietate de materii prime. Compoziția cauciucului variază chiar și în aceeași anvelopă. Fiecare amestec este bine adaptat pentru a răspunde exigențelor de suplețe, rezistență, aderență, etc. Lungimi mari de cabluri metalice și sintetice intră de asemenea în construcția unei anvelope. Fabricarea se efectuează pe tambur, un cilindru rotativ a cărui zonă centrală este flexibilă, își poate modifica forma. Vom vedea imediat de ce. Primul element aplicat pe tambur este o foaie de cauciuc sintetic etanș la aer. În prezent, acest strat înlocuiește vechea cameră de aer. O a doua etapă constă în adăugarea unei întărituri de cabluri textile îmbrăcate în cauciuc. Această rețea de cabluri va forma armătura radială din jurul anvelopei, numită carcasa radială. Urmează două cercuri metalice de mare rezistență, învelite în benzi de cauciuc profilat. Acestea sunt taloanele. Ele vor menține anvelopa pe jantă. Carcasa se rabatează peste taloane pentru a-i se asigura stabilitatea. Se adaugă și alte elemente. Flancurile, concepute din cauciuc suplu și rezistent, vor proteja anvelopa de deteriorările laterale. Forma anvelopei rezultă prin umflarea zonei centrale a tamburului. Două întărituri sunt aplicate pe partea superioară a anvelopei. Este vorba de armături de fire metalice dispuse oblic, care formează, împreună cu carcasa, o rețea de triunghiuri ce limitează deformațiile anvelopei. În final se adaugă banda de rulare, partea anvelopei care vine în contact cu solul. Anvelopa poate acum să prindă formă în matrița de vulcanizare. În centru, o membrană umplută cu apă caldă sub presiune împinge materialul încă maleabil spre interiorul amprentelor gravate pe matriță. Vulcanizarea începe ca urmare a încălzirii puternice a apei și vaporilor care înconjoară matrița. Creșterea temperaturii antrenează vulcanizarea cauciucului. Sulful încorporat în amestecul de cauciuc formează legături între lanțurile de polimeri. Din acest moment, cauciucul trece de la starea plastică la starea elastică. La ieșirea din matriță, anvelopa a ajuns la forma și proprietățile ei definitive. Michelin, mereu înainte.